În ce privește pe domnul Chebac, de la Agenția Națională de Integritate, lucrurile sunt extrem de clare. Sunt extrem de clare. Și decizia Agenției Naționale de Integritate, în ce privește pe domnul Chebac, este la fel de clară și lipsită de echivoc. Agenția Națională de Integritate dispune constatarea stării de incompatibilitate în care se află domnul Mihai Chebac, prin exercitarea simultană a mandatului de consilier județean în cadrul Consiliului Județean Neamț și cea de director general în cadrul Societății Comerciale SC Drupo Neamț SRL. Și constatarea stării de incompatibilitate în care s-a aflat în perioada 0109-05/11/2008. Deci lucrurile sunt extrem de clare. În ce privește pe domnul Frățilă, la fel. Tot Agenția Națională de Integritate constată că stare de fapt, incompatibilitate între calitatea de funcționar public și cea de consilier juridic la o instituție publică. Soluția ANI, constatarea stării de incompatibilitate la data de 29/01/2010. Deci lucrurile sunt extrem de clare. Cred că sunt clare și pentru dumneavoastră și pentru toți cei care au ochi să vadă și văd lucrurile clar, atunci când ele nu sunt altfel,